Azi filmăm seria 2, care trebuie să găsim diamante, desigur. Tata, kino, Honda, kino, ok, am și tastatură, e totul în regulă. Unde e sat? Hai la satul ăla. E un sat. Ok, o să dureze ceva până o să mergem acolo, doar că din prima rundă am găsit un sat. Poate găsim diamante în mai shift. De găsim diamante. N-ai de unde să știi dacă găsești diamante. Măcar un diamant, nu știu, mai shift. Da, tot ce-a dat. Da, o să facem un topor. Un pickaxe. Un topor și un pickaxe. Bănesc. Da, noi jucăm pe laptop sau pe calculator. Jucăm și noi după ce avem. După ce avem și noi. Hai mai șep. Hai cum mai șep. Adică, oh my god. Bănesc că, na. Mai șeptul cel mai tare, desigur. Doar că, da. Ok. Stați puțin să mă pun în parte. Eram la calculator, la laptop. Așa. Ok, nu-i totul nimic, când sunt spans. Ok. Da. Când eu am murit în prima serie, s-a terminat videoclipul acolo. Adică nu știu dacă s-a terminat sau nu, chiar nu mai știu, că n-am filmat ziua, acum suntem noaptea, ne filmăm ziua. Totuși, hai să luăm niște cobblestone aici, că n-avem deloc. Și facem 3 bucăți, că da, așa trebuie. Da, ciudat. Nici avem bețe multe. Am dat de coal. Am dat. Și să ne trebuiască la diamante sau la aer. Nici nu mă gândesc. Doar că da. Ok. Da, o să luăm de la case. Lemn, vreau să zic. Hai de la ăsta să luăm lemn. Dar oare are o casă bună cu mai șept? Nu cred că are. Oh my god, asta chiar în sat. Uite un pat. Să luăm unul. Luăm lemn destul pentru mine. Totuși. Topor, lopată și o sabie. Da, așa. Am aranjat totul. Ok. Uite un port la mine. Ok, hai să nu mă rămâneți. Să dați like, subscribe, share și comentarii. N-am instagram deloc. Uite o casă, poate găsim un mai diamante. Ok. Te rog. Nu are. Jucăm pe o serie veche. Ok. Da, mi-a pare și mie reclame multe. Asta e. După de asta. Ne trebuie mâncare, cred.
Că desigur că se plecăm și noi de aici. Cred că ne trebuie și un hău, dar nu avem nevoie. Ca să ne facem și pâine. O să plantăm totul. Ne pare rău. Desigur că o să plantăm, dar nu o plantăm așa. Stai că văd și el plantează. Da, cred că ne trebuie un hău. Hai, 1, 2, 3, 4. Ok, mai luăm 4. Jucăm pe o serie veche. Fiindcă nu jucăm pe o serie nouă deloc. Chiar deloc nu jucăm pe o serie nouă, deci pentru atâta eu am lucrat. Îmi pare rău. Papa. Bă, eu pentru atâta eu am lucrat. Nu, nu am văzut din asta, dar că hai bine. Ha, ce vrei? Ok. Îți dă 50. Ok, n-avem. Îmi pare rău. Mai ne trebuie lemn. Un, doi, trei și... N-are mai shit. Lasă villagerii. Dar nu are. Ok, n-are deloc chest. Așa trebuie. Oh my god! Ok, am zis ce am zis eu, e clar. Ce bă? Nu nimic. Că eu sunt pe pace. Oh, da, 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 da. Oh, da, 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 da. Nu mai luăm cobblestone. O să-mi trebuiască la cobblestone. Ok. Da. Ce trebuia să fac? O scăriță. Bă! Ce mă? Da, luăm dirt. Nu avem de unde să facem dirt, deci de pe jos. Luăm dirt-ul. Eu zic să urcăm. Ok.
Ok. Îmi pare rău. Poți să te pui să culci. Hei. Hei. Oh! Nu cred. Iron. Avem Iron. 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 Cine se gândește la așa ceva? Să pună fix acolo și eu nu le-am văzut. Bă! Mersi pentru loc. Mă, nu mâine dimineață. Ok. Ok. Hai. Good night. Ok. Mi-e cam foame, așa că, na, o să pun toate astea la locul lor. Și desigur că nu, unde să facem atât? Floare. Cam așa. Ok, mi cam era foame. 25, așa. Nu. Ha. Nu! Hei! Nu! Mă înțeapă! Dar gata. Albania aia chiar era rea. Mine, deci zic să... Ok, gata. Am revenit. Am vrut să văd dacă mers. Ok. Ok. Bă! Unde punem ăsta? Deci sigur că la cartofi. Ok. Hei, nu o să fac asta. Desigur că nu. Da, mai este să mai iau căul. Da, de unde? De unde să luăm căul? Mersi pentru mâncare, domnule. A fost bun, da. Ha. Să ce domnule. Oh my god, doi coi, câiluți. Bună ziua. Dăm. Mai ne trebuie câteva de asta. Da, nu am văzut pe ăsta pe ori, chiar nu am văzut. Ok. Ce e acolo? Oh, un chest. Nu l-am văzut. Te rog. Stai. Te rog să fie diamante. Pâine! Doar atât. Pâine, pe bune. Măcar mi-era foame. Deci, dacă punem noi. Da. Nu, dacă putem. Nu putem. Nu, haide! Acum, mie unde este lucrurile. Că aveam iron. Am uite-le. S-a făcut. S-a făcut foarte rapid. S-a făcut rapid. Hai la lucrător.
și ne facem un. Aha. Aha.